Ați văzut oameni stând la coadă și zicând, înghesuindu-se că vor să se înalțe la cer? Nu am văzut nici eu. La aghiazmă, așa se înghesuie, ba chiar se calcă pe picioare. Dar ca să se înalțe la cer, întrebăm, ce să facem, să nu mă mai cert, să mă căsătoresc, să iau examenele, să meargă bine. Dar ce să facem ca să ne urcăm la cer? Ca și când noi ne-am născut ca să stăm aici. Da? Deci ce ne lipsește nouă ca să ne înălțăm la cer la timpul cuvenit, să ne pregătim, să ne facem aripi? Dorința, dorul de a fi cu Dumnezeu, de a fi cu El și aici, și pe cale, și acolo. Că dacă nu-L doresc să fiu și acolo cu El, să fiu acolo unde este El, să fiu și eu, așa cum ne-a făgăduit în rugăciune, atunci n-am cum să mă ridic. Pot să fac fapte bune, pot să mă povedesc, pot să renunț la patimile mele, ca să ce? Ca să-mi alimentez dorul, să-mi ușurez poverile, să-l scap de poveri, ca să mă înalț la Domnul și să se trezească în mine dorința de a fi cu Dumnezeu, de a fi cu Domnul, de a fi acolo unde este El. Deci primul lucru, ne lipsește acest dor. El nu ne lipsește, îl avem. Toți suntem neliniștiți. Toți avem sentimentul limpede și simțirea limpede că nu avem tot ce ne trebuie, că nu suntem cine trebuie, că nu avem destul, că nu suntem fericiți. Ne îmbătăm noi cu apă rece, uneori chiar cu vinuțe de bună calitate, zicem că avem realizări, dar imediat ce ne oprim și ne privim înăuntru nostru, ne dăm seama că nu-i doar asta, nu e asta. Deci, ce e acest nu e asta? Ce e această nemulțumire cu ce este și cu ce sunt? Este glasul dorului meu de Dumnezeu, pe care poți să-l simți la început ca dorul de tine. Eu, la început, mă doream pe mine. Ziceam, asta nu sunt eu mă doresc pe mine așa cum credeam eu că ar trebui să fiu sau cum pot să fiu, nu mai știu. Mă doream pe mine. Căutându-mă pe mine și căutând sensul vieții mele, sigur că l-am găsit pe Dumnezeu și atunci dorul meu s-a trezit. A avut loc să se ridice din adâncurile acelea, din adâncul inimii mele și să se lase simțit și să se formuleze în cuvinte. Dar chiar dacă nu se formulează în cuvinte, el se lasă simțit. Și când citești Sfântul Antonie cel Mare, când citești Sfântul Siluan Atonitul, când citești un Sfânt Filocalic, ceva vibrează, ceva se trezește în adâncul tău. Ba uneori chiar și când asculți o priceasnă la biserică, tresare ceva în tine și îți dai seama că se mișcă dorul. Deci dorul acela de a ajunge la casa noastră, de a ajunge în locul nostru, de a deveni cine suntem chemați să devenim. Deci ne aprindem dorul, curățindu-ne inima de toată zgura acestor lucruri din lume care ne astupă inima și simțirea, care ne îmbolnăvesc. Aceste organe sensibile date de Dumnezeu ca să-L simțim și să-L dorim. Ce putere minunată ne-a dat Dumnezeu! Dorința este o forță extraordinară. Păi când dorești ceva, da? Răstorni și munții. Dar această dorință este dorința de a fi Dumnezeu, de a fi ca Dumnezeu, de a fi cu Dumnezeu, de a fi în Dumnezeu, de a fi unit cu Dumnezeu. Ori noi o confundăm cu dorința de a avea, de a părea, de a face, da? Și ne astupăm și în felul acesta murim sufocați. Deci să ne trezim dorul de Dumnezeu, să ne trezim dorința de Dumnezeu. Să cerem, Doamne, dă-mi și mie să te doresc, Doamne, dă-mi și mie să doresc. Și zice, dar ce eu sunt călugă, dar ce eu sunt Maica Siluana, stau toată ziua, bună ziua, și să te doresc pe Domnul, dar eu am treabă, dar eu am copii și uite, acum avem la teme de făcut și avem necazuri și așa. Dar ce crezi? Că dorul ăsta se trăiește în pauză de viață? Dorul ăsta este flacăra vieții. Da? Uite, dea cineva un exemplu. Când ești îndrăgostit, trăiești toate ale vieții cu acel sentiment, cu acea putere, cu acea trăire puternică a iubirii, iubesc.
Persoana iubită e prezentă în mintea mea, e prezentă în gândurile mele. Dar între timp eu învăț pentru bacalaureat, eu între timp îmi termin masteratul, eu între timp plâng dacă a murit bunica, între timp fac toate cele de făcut, dar această bucurie, această dragoste și așteptarea de a mă întâlni cu persoana iubită este permanentă. Cu Dumnezeu e mult mai ușor. Pentru că cu persoana iubită trebuie să te întâlnești într-un anumit loc fizic, la un anumit timp fizic. Cu Dumnezeu nu. El e cu noi mereu. De aia s-a înălțat la cer. S-a înălțat la cer cu trupul, a plecat dintre noi ca să poată să vină în noi. Și El e în noi. Este în noi de la botez, este în noi de la împărtășare, este chiar și în cei care nu cred în El, pentru că chipul lui Dumnezeu e acolo. Dar noi nu suntem acolo, noi nu trăim acolo, da? Și nu trăim cu El. Și atunci avem de făcut acest salt lăuntric, ca să zic așa.